cu care intram la toate manifestațiile sportive cu carnetul. Dar vi s-a dat vreo explicație oficială? Nu, nu. Și a urmat un... Îndată după asta, urma să plecăm la... Înainte de mi s-a întâmplat asta, să plecăm la Stockholm, la internaționale. Și noi, înainte de plecam, eram chemați să depunem buletinele ca să primim pașapoartele. Și deodată a chemat numai pe Golopența și pe Harastoși și Reiter cu mine, care eram în antrenament, ne-a lăsat acasă. După 57 imediat. Ne-a lăsat acasă, n-am plecat. Și m-am dus la vicepreședintele comitetului să întreb ce se întâmplă, de ce nu sunt, după atâția ani, eu nu sunt, nu plec, nu? Și dar de când dăm noi cont sportivilor când nu-i trimitem undeva? Și spun, după toate succesele care le-am adus, cred că e dreptul meu să știu prima oară că nu sunt trimisă. De ce nu sunt trimisă? Noi nu dăm cont la sportiv și cu asta se termină. Vă închipuiți cum m-am simțit? Și am plecat la Budapesta, la europene, am mai jucat, am venit cu titlul la dublu fete, nu mai țin minte celelalte locuri care le-am luat. Și vă spun, n-am mai fost invitat, am fost dată complet deoparte. Patru persoane m-au dat deoparte acest crucer, împreună cu încă trei, a căror nume nu vreau să-l pomenesc. Și eu eram în perioada aceea antrenor federal. Au desființat postul meu de antrenor federal și m-au lăsat la clubul unde aveam jumătate de normă la Progresul cu o normă. Adică mor de foame, fetiță, că n-am mai primit indemnizația de hrană care o primeau sportivii atunci. Așa am fost pusă pe tușe. De ce? De ce? N-aș putea să vă spun. Pentru că n-am venit campioană mondială, nu? După atâția de zile. Și țin minte că când am venit de la Tokyo pentru încununarea succesului în 56, am primit, de fapt nici nu știu cine mi-a dat-o, comitetul de sport sau guvernul, cine mi-a dat, am primit ca două mașină. Și pe vremea aia n-avea nimeni mașină. Ce mașină? Volga sau ce era? Nu, am primit o IFA nemțească. Și nu era bună deloc. Și, și eu nici nu știam să conduc bine, vă dați seama. Și m-am dus în audiență la domnul Marcel Popescu, care era ministru comerțului exterior atunci. Zice, ai venit să schimbi mașina. Zic, de unde știți? Ce păi îmi închipui. Zice, eu ți-aduc o pobedă. Cum mă aduceți pobeda? Eu n-am bani să cumpăr o pobedă. Ce cât poți să iei pe IF? Zic, eu știu cât am să... Zice, ia cât iei, eu ți-aduc de la Moscova o pobedă. Dar IF-ul asta nu era nouă? Mașina care a smit-o nu era ba, nouă? Da, dar era foarte proastă. Era foarte proastă. Foarte proastă. Și eu ți-aduc o pobedă și diferența mi-o dai în rate când ai să pot. Și mi-a adus o pobedă pe care am lăsat-o rulată 17.000 de kilometri în fața casei. Împreună cu casa, cu toate lucrurile, cu tot. Dar stați că n-am ajuns acolo. Ziceați mai devreme de aia, 24.000 de lei primiți atunci când ați câștigat București campionatul mondial. În 58 atunci, când am fost, înainte de am fost eu cu săpătușe și s-a desființat postul meu de antrenor federal, a fost o ședință unde era obiceiul pe vremea aceea, nu știu, dumneata nu era încă pe lumea asta pe vremea aceea, ca să fie criticați oamenii. Se păstrează încă în România, cu anumite ocazii. Și am intrat într-o ședință, m-a băgat în prezidiu, ca de obicei, m-au adus de la mare, unde eram în concediu, și au început să se dea la mine. Știți ce înseamnă aia? Să se dea la mine? Să vă înfiereze cu mânie proletară. Da, dar știți cum? Eram acolo, era acest crucierul de care vă spun, era vicepreședintele federației. Și ce vă reproșeau? Că n-ați devenit decât de 6 ori la campionă mondială? Și a început să critique pe fiecare. Plecaseră câteva luni înainte la Moscova Gantner din echipa națională și Ela Țelă și Mircea Popescu au plecat la Moscova. Eu nu m-am dus atunci că eram obosită și n-am vrut să mă duc. Și nu știu ce au făcut ei la Moscova. Au vândut niște lucruri ca să cumpere lucruri tehnice, aparate de fotografie, așa ceva, și unul din jucători i-a vândut. Și atunci au fost pedepsiți. Și
Eu am fost pusă în prezidiu și când acest crucierul a vorbit toate, a început să spuie că tovarășa Rojanu și-a dat numele unei palete care se fabrică în străinătate și asta este lipsă de modestie și așa, m-a făcut cu ouă și cu oțet. Despre ce era vorba? A apărut să palete cu numele dumneavoastră? Da, eu am dat numele unei palete care se fabrica în Austria și primeam 40 de palete pe an și le dădeam la tineretul de la noi. Maria Alexandru juca cu paleta mea, chiar acum nevasta președintele actual de la tenis de masă, cum îi cheamă, Romanescu, el juca cu racheta mea, a venit cu o rachetă, o relicvă de-a mea, să-i dau un autograf. Deveniți deja dumneavoastră o legendă, se fabricau și rachete cu numele dumneavoastră, vă dați seama. Asta înseamnă lipsă de modestie și m-a făcut cu ouă și cu oțet. Și să scoală unul din public și pune întrebarea. Eu cu ochii mei am văzut când vi s-au dat tovarășei Rozeanu 24.000 de lei premiu după mondialul de la București și m-am întrebat, ai cui sunt acești bani? Și eu am spus, nu vă supărați, la ce întrebare vreți să răspund? Că nu există premiu de stat pentru sport și mi s-a dat pentru fiecare titlu care l-am adus 6.000 de lei. Zice, să stai jos, să nu mai răspunzi nimic. Eu nu știu cum n-am căpătat un atac de apoplexie atunci, că în aceeași perioadă Leni Kaller, artista de pe vremea aia, s-a îmbolnăvit de la așa ceva. Eu nu m-am îmbolnăvit, am fost mai tare, am învățat de la concursuri că trebuie să mă țiu și tare. Ei, dar cum să... M-au făcut cu ouă și cu oțet și postul meu s-a desfințat, m-au lăsat fără post și gata. Și atunci eu am plecat la... Am fost pătușe complet un an și nu știam ce să mă fac. N-aveam bani destui, mama mea se îmbolnăvise și toată averea care vă spun eu, Via și Comoșie, care este lângă Balcic, pe care a cumpărat-o bunicul meu. Atunci la Bulgaria. Care a luat-o Bulgarii și au spus că a avut înțelegere cu România.